100 de copii din diferite localități ale Moldovei s-au transformat pentru 4 zile în adevărați Robinsoni, care trăiesc în mijlocul pădurii, departe de civilizație și încearcă să înfrunte greutățile doar cu mintea ageră și cu ceea ce le oferă natura. Vorbim de participanții festivalului concurs de radio, sport și turism Robinsoniada 2013, ce se desfășoară în aceste zile în apropiere de Mănăstirea Saharna, raionul Rezina. R52 MOM. Această parolă a radioamatorilor de la Robinsoniadă nu este deloc întâmplătoare. Ori proiectul este programat să se desfășoare pe parcursul mai multor decenii la 52 de mănăstiri și schituri din Moldova. Ediția de la Saharna este deocamdată a doua întâlnire a pasionaților de radio, sport și turism pedestru. Un festival pentru încredere și pentru prietenie. Noi asamblăm recepturi pentru că ne pregătim pentru mâine la competiții. Este deosebit prin ceea că au venit chiar și alți oameni pe care nu i-am știut până acum, chiar și din România. Nici viața în cort și nici competițiile la funie sau tragerea în țintă nu sunt ușoare, dar copiilor le plac extremitățile. Este un aport deosebit în pregătirea copiilor și în dezvoltarea multilaterală, în activitatea lor în diverse situații de excepție, mai ales când la moment natura ne aduce multe surprize. Una dintre cele mai atractive probe a fost orientarea sportivă în spațiu închis. Atât copiii cât și maturii au rătăcit prin catacombele unei mine de piatră părăsite acum 40 de ani. E misterios, tainic, pentru că sunt locuri necunoscute și necălcate de om unele locuri. Însă, în schimb, e o experiență nouă. Destul de colapsați și entuziasmați de ideea de a descoperi ceva nou și de a ajunge acolo unde poate nu a fost, știu eu, fi atins, fi exploatați de robinsonii care anterior au călcat sau, știu eu, de împătimiții de ascuns și de colapsare. Adică este o situație fantastică și plină de extaz. Un an întreg ne-am pregătit, ne-am antrenat ca aici să dăm ca o dare de seamă să fie a întregului an de învățământ. În viitor se presupune că această zonă, Republica Moldova, va face diverse alte expediții în alte mănăstiri cu același scop. Fiecare participant la Robinsoniada 2013 a avut posibilitatea nu numai să admire frumusețea de pe malul râului Nistru, dar și să se dea în acest crânciop medieval. Mai multe detalii de la Robinsoniadă urmăriți duminică la emisiunea Săptămâna Sportivă, ora 21:20, doar la Moldova 1.